Încetă, nu la încet. Încet, repede că n-am memorie. Nu. E tot. Măcar nu mai sunt. Pune bere. Ai gândit că se pice? Dar pune la coi mai acolo. Curge ce pe inima, nu? Dar încet, așa e primești un pic. Asta uscă. Bine așa, păi în fine, hai să povestim mai departe. Să spun care e treaba. Da, mare. A, ce-mi pun mea și pun eu, ce de bază îmi pun atât? Hai și suflă cu dă cu bani. Imediat o bag la pula. Nu mă enervează, mă. Nu, porque ți-am zis că ridică-i Ai pantalonul. ridică și? Hai că până dă tu. Ai călzit apa. Am încălzit-o. E, păi, da, să simte. Pe haide pătură. Cuvânt? E că bă, ce apă. Dar lăsăm muzică, nu să vedem cum să țină. Mi-a văzut. Stai că o să nu se țină. Ce apă, ce apă. Ce apă, ce apă.